Duminică s-a încheiat turneul stagional 1 retur al diviziei A2 Feminin Est, organizat de CS Dacia Mioveni și Federația Română de Volei în sala de sport a școlii Liviu Rebreanu din Mioveni. Echipele seriei care s-au înfruntat în cele 3 zile ale turneului sunt CS Dacia Mioveni 2012, ACS Academia de Volei Tomis Constanța, ASC Bravol Brașov și CSM Focșani 2007. CS Dacia Mioveni a încheiat în forță turneul de la Mioveni, cu 2 victorii din 3 meciuri și bifează obiectivul, acela de calificare a echipei de volei A2 la turneul final. Clasament Divizia A2 Feminin Seria Est, Academia de Volei Constanța 26 de puncte, Dacia Mioveni 23 de puncte, CSM Focșani 17 puncte, Bravol Brașov 12 puncte, Unic Piatra Neamț 9 puncte, CTF Mihai I 0 puncte.